ați revenit la Echilibru, sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harpur, iar astăzi vorbim despre parteneriat. Ei bine, este oarecum intrigant de ce doi oameni care au toate atributele, inteligență cognitivă, inteligență emoțională, empatie, tot ce este practic nevoie ca să facă o relație de parteneriat mutual satisfăcătoare pentru o viață mai bună, totuși aleg jocurile de dominare și putere. Pe mine una mă întristează acest lucru, pentru că există atât de multă satisfacție, liniște, fericire, mulțumire și împlinire în relația de parteneriat, încât mi-e greu să cred că cineva ar renunța de bună știință și bună alegere la acest lucru doar pentru un joc de dominare și putere. Și totuși se întâmplă de foarte multe ori, în cele mai multe cazuri. Din păcate, foarte rar reușesc să văd cupluri armonioase, cupluri care își respectă autonomia și individualitatea unul celuilalt, care apreciază și valorizează diferențele dintre ei ca fiind constructive pentru cuplu. Mă bucur când văd astfel de cupluri și le susțin foarte puternic. Chiar dacă există și momente dificile, chiar dacă mai există și momente în care s-au săturat sau au obosit, este important că ei au avut această determinare, această dorință de a trăi tipul de relație de parteneriat. Pentru că odată ce apuci și trăiești parteneriatul, după aceea doar acest lucru îți dorești. Și totuși, cum spuneam mai devreme, majoritatea cuplurilor fac jocul de dominare și putere. Aleg să facă manipulări, aleg să impună, să mintă, să constrângă, să limiteze. După cum spuneam, este intrigant să aflăm de ce. De ce? Am tot întrebat. Răspunsurile pe care le-am primit au fost legate de frică. Preventiv ca să nu mă înșele. Preventiv ca să nu-i vină idei. Preventiv ca să nu cad într-o imagine proastă că aș fi sub papuc sau el ar fi șeful. Deopotrivă și femei și bărbați aleg jocul de dominare și putere. Știu, este satisfăcător să ai senzația că tu decizi pentru amândoi, să se facă lucrurile cum îți place ție. Pe de altă parte, acest joc de dominare și putere conduce inevitabil la frustrare și nemulțumire pentru ambii parteneri. Indiferent care dintre ei conduce, decide, ambii suferă, ambii ajung să sufere. Inevitabil. Pentru că atunci când facem un joc de dominare și putere, vrem să îl dominăm pe celălalt, adică celălalt este mai puțin important decât noi. Celălalt nu poate să gândească la fel de bine ca noi. Celălalt nu simte cum ar trebui să simtă și îi spunem noi. Celălalt nu face ce ar trebui să facă din perspectiva noastră. Ca atare, cel care domină simte frustrare și vrea să-l constrângă pe celălalt să facă ceva, iar cel care este constrâns nu are cum să se simtă bine în această postură, pentru că este obligat să facă ceva ce nu crede sau nu simte. Se procedează așa și se acceptă așa o lungă perioadă de timp.
S-a considerat că bărbatul este capul familiei și femeia este gâtul. Sunt convinsă că ați mai auzit expresia asta. Că bărbatul este cel care decide și femeia trebuie să se supună. Modelul ideal este bărbatul stă mândru, dă cu pumnul în masă și ia decizii pentru toată familia, iar femeia stă cu minte și se supune. Mă bucur că acea etapă a încetat. Sper că a încetat, deși încă multe cupluri reproduc acest tipar. Din păcate, s-a întors foaia și acum femeile sunt cele care cer să fie cele care conduc și cele care decid. Am spus din păcate pentru că atributele femeii sunt flexibilitatea, adaptabilitatea și conținerea, nici de cum decizia. Departe de mine de a induce ideea că o femeie nu este capabilă de a lua decizii. Ba da, este foarte capabilă de a lua decizii și uneori deciziile femeii sunt mai bune decât ale bărbatului. Însă, bărbatul este născut analitic, el este născut să găsească soluții, strategii, metode pentru rezolvarea problemelor. În momentul în care o femeie consideră că ea trebuie să ia deciziile, ea trebuie să fie punctul dominant în relație, ceea ce face este să anuleze bărbatul. Și tocmai de aceea n-ar trebui să ne mire că într-o societate în care femeile pledează pentru puterea femeii și femeia care nu are nevoie de bărbat, avem o grămadă de bărbați efeminați. Efeminați, adică își exacerbează și exagerează atributele feminine. Ei încearcă acum să fie înțelegători, suportivi, flexibili, adaptabili, pentru că au femei dominante. Și nu mai este loc. Nu este loc de doi dominanți într-o relație. De asemenea, lupta continuă. Femeile care își asumă rolul de femei supuse sunt cele care pledează în victime și fac un comportament de dominare de tip pasiv-agresiv, adică folosesc tot felul de tehnici de manipulare și de influențare a bărbatului, mai ales minciuna, prin care el să ajungă să facă ce vrea ea, doar pentru că ea trebuie să aibă dreptate. Trebuie să compenseze această supunere care este umilitoare, jignitoare, limitativă, constrângătoare. După cum vedeți, niciuna dintre variante nu este ok. Și spun acest lucru pentru că avem în vedere relația de parteneriat. În relația de parteneriat nu domină nimeni și nu pierde nimeni. Pentru că jocurile de dominare și putere sunt încă foarte menținute în relațiile de cuplu, pentru că este vorba despre pierdere. Ce pierd dacă mă supun ție? Mă pierd pe mine, iar acesta este un risc major. Pentru ce să mă pierd pe mine? Doar pentru ca să-ți fac pe plac? Doar ca să respect un mit al unei societăți expirate? Da, femeia nu mai vrea să facă asta. Iar bărbatul, până la un anume punct, poate să-i facă pe plac femeii, dar nu este în structura lui să fie submisiv, să fie supus și ca atare se va revolta. Cum spuneam, ambii suferă.
Niciunul nu-și găsește locul în relația de dominare și putere. Tot ce pot să facă este să schimbe rolurile periodic, ca să aibă fiecare dintre ei parte de satisfacție cât de cât. Păi tocmai de aceea a învățat psihopatul să fie atât de adaptabil. Tocmai de aceea psihopatul are atât de mult succes în a cuceri. Din cauza acestor mituri expirate, femeia trebuie să fie supusă. Ei bine, da, psihopatului îi place să domine. Mult. Pe de altă parte, femeia dominantă este extrem de interesantă pentru psihopat, pentru că îi place să domine. Da, știu, am spus același lucru. Ceea ce va fi interesant pentru psihopat va fi să cucerească femeia dominantă ca să o supună. Ori femeia dominantă așteaptă și își dorește și se străduie să obțină un partener, nu un șef, nu un factor de decizie care să-i spună cine să fie. Dar psihopatul asta face pentru că este singurul lucru pe care îl știe. Însă toate armele pe care le are psihopatul împotriva oamenilor empatici, calzi, cu nevoie de iubire, capabili de iubire, sunt oferite de oamenii empatici. Oamenii empatici efectiv oferă pe tavă metodele prin care să fie manipulați. Și atenție, nu vorbesc despre vulnerabilități, ci vorbesc despre a aduce efectiv cerințele. Psihopatul trebuie să domine, nu există altă variantă. Și trebuie să domine și să cucerească, pentru că el este gol pe interior, pentru că el urăște. El nu este capabil de iubire. Nefiind capabil de iubire, nu-i rămâne decât ura și furia. El trebuie să distrugă tot ce este bun și frumos pentru ca toată lumea să fie ca el. Pentru că el ăsta este. Și el nu poate fi altfel. Și el simte că este în neregulă, simte că este altfel decât ceilalți și ca atare vrea să-i schimbe pe ceilalți după el. Cum spune și Biblia, Dumnezeu a făcut omul după chipul și asemănarea sa. Psihopatul se consideră un Dumnezeu și trebuie să modifice victimele după chipul și asemănarea sa. Trebuie să planteze în ceilalți ură, invidie, furie, certuri, distrugere, haos. Pentru că asta este el și nu știe altceva și nu poate altceva și nu se poate adapta la altceva. Ca atare, indiferent dacă psihopatul este bărbat sau este femeie, partenerul sau partenera de cuplu stă acolo doar dacă face sacrificii, doar dacă renunță la sine. Acela nu este parteneriat. Parteneriat înseamnă drepturi egale. Parteneriat înseamnă ca eu să știu cine sunt, știu ce vreau, știu ce am nevoie și știu că am dreptul să primesc, la fel cum am obligația să ofer. Păi, este mai simplu să ceri, nu? Este mai simplu să aștepți să primești. Este mai simplu să-l îndatorezi pe celălalt decât să te îndatorezi pe sine. Sunt și persoane care se îndatorează pe sine în exces, preluând cumva asupra lor și responsabilitatea obligațiilor celuilalt. Este tot pasiv-agresiv. Nu este un sacrificiu în numele iubirii. Nu suntem altruiști dacă nu-l lăsăm pe celălalt să fie cine este, ci dimpotrivă, suntem la fel de toxici ca și psihopatul. Psihopatul o face pentru că nu poate să fie altfel.
dar nu avem dreptul să numim iubirea sau empatia motive ca să îndatorăm pe ceilalți față de noi. Este tot comportament psihopat. Eu sunt atât de altruistă încât te oblig pe tine să ai grijă la sensibilitatea mea. Este exact descrierea persoanei toxice. Poate să fie și psihopate, dar toxic cu siguranță este. Dar este extrem de satisfăcător să ni se facă pe plac. Este extrem de satisfăcător să se întâmple lucrurile cum credem noi. Pentru că, după cum spuneam și la început, majoritatea oamenilor aplică această metodă și fac acest lucru din frică. Din frica de pierdere, din frica de a nu fi suficient de bun, din gândirea internă, interioară că nu merit și ca atare fac foarte multe, fac în exces, trebuie să-l controlez pe celălalt ca nu cumva să ajung vreodată la senzația aceea de nu sunt suficient de bun, pentru că aia este trauma și nu pot să suport, nu mă pot pune față în față cu asta și atunci mai bine îl domin pe celălalt și îl fac mic undeva acolo, doar ca să nu fiu pusă în față cu acest nu merit, nu sunt în stare. Cele mai multe cazuri pe care le-am întâlnit, relația de dominare și putere era legată de merit sau nu merit, adică de nu merit, de frica de a nu ajunge în postura în care să fie față în față cu nu merit iubire. Nu merit să fiu acceptată așa cum sunt. Și ca atare creez o imagine așa extraordinară, minunată, bazată pe minciuni, în care celălalt să creadă că sunt superior sau superioară, că știu mai multe, că pot mai bine, că mă descurc mai bine, că orice mai bine. Doar pentru a nu fi pus față în față cu vulnerabilitatea. E bine, da, parteneriatul înseamnă a pune vulnerabilitățile față în față, a fi acceptate aceste vulnerabilități și a fi protejate. Parteneriatul nu permite să fiu mai sus decât celălalt. Parteneriatul nu permite să fiu mai jos decât celălalt. Parteneriatul nu permite să-mi idealizez partenerul, ci să-l văd ca cel mai bun prieten, iubit, familie, orice membru al familiei. La fel ca mine. Merităm amândoi. Amândoi merităm iubire, amândoi oferim iubire, amândoi primim iubire, amândoi primim înțelegere, amândoi oferim înțelegere, amândoi avem planuri constructive, amândoi mergem pe același drum. Chiar dacă ne dorim lucruri diferite și uneori este ca mine, uneori este ca tine, dar direcția este comună. Scopurile sunt comune. Comune, nu aceleași. Parteneriatul înseamnă comun, nu identic. Când visăm că avem același scop, identic, și că noi suntem la fel, fuziune, este imposibil să meargă pe termen lung, pentru că este un bazm care nu se potrivește cu realitatea. În realitate suntem oameni diferiți. Avem scopuri diferite. Și da, psihopatul are scopul lui ascuns și spune orice și face orice ca să-și atingă scopul lui în care crede cu determinare. De asta păcălește, pentru că el crede cu determinare în acest lucru și are tot dreptul să o facă. Și nu avem dreptul să ne simțim mințiți și păcăliți, pentru că noi am ales să credem în asta. Știu, sună dur,
Pe de altă parte, ceea ce vreau să subliniez este că atât timp cât nu ne luptăm pentru o relație partenerială, în sensul în care nu alegem relația partenerială și ne chinim, ne zbatem în tot felul de surogate de jocuri de dominare și putere, nu o să ajungem la parteneriat. Nu pot să aștept de la mine să sacrific orice, să suport orice, că poate la un moment dat va deschide ochii, își va băga mințile în cap și va fi cine trebuie. Nu. La fel și în relația părinte-copil, sacrificiul pe care îl face părintele este al său, este alegerea sa. Sacrificiul părintelui nu obligă copilul să fie cine vrea părintele să fie. Pentru că la vârstă de adult va face exact același lucru. Va aștepta ca cineva să se sacrifice pentru el și el să fie obligat să-i ofere ce îi se cere. Nu. Alegerile noastre sunt ale noastre, suntem responsabili pentru alegerile pe care le luăm. Nu este altcineva vinovat că m-a mințit. Nu, sunt vinovată că am crezut minciuna. Eu sunt vinovată de ce fac eu, celălalt este vinovat de ce face el. Însă, acesta este subiectul pentru următoarea ediție. Pentru astăzi, cred că am subliniat destul și suficient ceea ce înseamnă parteneriatul și de ce avem nevoie de parteneriat în viața noastră. Pentru că parteneriatul ne ajută să fim noi așa cum suntem și ne ajută să progresăm realmente. Vis-a-vis de întrebarea mai bine singur sau mai bine într-o relație, din punctul meu de vedere, parteneriatul este cea mai bună variantă, având în vedere cine suntem noi structurați ca oameni. Dar parteneriat, nu relația doar ca să fie oricum o fi. Sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbur, și până data viitoare rămâneți în echilibru.